Dai un pup? Irina, cum e cu bateriile? Sunt încărcate? S-a rupt semnalul. O jumătate de insulă completată la pas. Tocmai ce am trecut de zona cea mai urbanizată a întregii Noi Zeelande, porțiunea aceasta între Whangarei, Auckland și Hamilton. Trailul acesta pe care îl facem trece prin cele mai sălbatice zone ale Noii Zeelande, dar și prin cele mai urbanizate, adică combină toate aceste elemente naturale cu cele antropizate, nu? E fantastic, îmi place cum oamenii trăiesc cumva în armonie cu natura și natura face parte din viața lor. Yeah, that's it there. Right. And how do you cook it? You just boil it. Enjoy your journey in peace life. Am o problemă mare cu mâncarea, că vreau să mănânc mai sănătos. Da, e destul de greu pe traseu să faci lucrul ăsta, că orice mănânci cari. Da, dacă luăm cartofi, punem pe foc, îi deschidem, punem un pic de unt, un pic de brânză, un pic de sare, va. Ia și visează, ia și... Da, mâncăm uscat, nu mâncăm legume, nu mâncăm fructe și atunci eu nu mă simt cel mai în formă. Deci cea mai mare tortură e să-ți pui bocancii uzi de dimineață. Nu există tortură mai mare. Ne-a fost destul de greu să ieșim din Auckland. Am început iarăși să simt presiunea orașului, presiunea de a fi cineva, de a face ceva, de a planifica pentru viitor și acum când ne-am reîntors în natură a fost plăcut. Parcă simțim în sfârșit că putem să ne relaxăm. În sfârșit, după toate șoselele alea oribile și camioane, în sfârșit am ajuns noi. Te-ai sălbăticit, nu mai vrei în oraș? E trist așa, cu energie pozitivă și super motivat să-i dăm mai departe. Sunt un pic mai stresată ca tine pentru următoarea parte a traseului. O să fim izolați câte 2 săptămâni, dacă nu mai mult. Și am intrat în vria programărilor, organizării. Prima zi vine 28 de kilometri și avem Norris Supply, da? După aia avem traversarea Pirongia, avem 5 zile de Norris Supply. Is there a post office in Tequiti, right? Am luat suficient? Eu zic că da. Sper să fie gustoase. Sunt încântată cu desertul ăsta, cu toate că aș mai lua. Toți pe care i-am întâlnit bagă frica în mine. Spun că n-ar trebui să mergem, că e super greu de urcat, că dacă nu am experiență e super periculos. Eu mă hrănesc foarte mult cu să nu știu foarte multe despre ce are să vină în drumul meu, pentru că exact pentru acel neașteptat, pentru acel necunoscut, pentru acea surpriză trăiesc și fac lucrul ăsta, știi? Și de multe ori Irina e cea care programează și vrea să facă, nu știu, lucrurile puțin mai pragmatice, mai calculate și... Cred că este o formă de a mă proteja prin a mă organiza și de a ști cât mai bine ce urmează. Ce bine totuși că am găsit locul ăsta să acoperiți, să facem mâncare. Tu ai mai văzut așa ceva, să vină vaca după tine? Pentru maori este un fel de loc de întâlnire, cămin cultural, dar ține loc și uite un fel și de biserică, practic n-au biserică, știi? În America de Sud am dormit foarte mult la pompieri, am închisoare, într-o biserică catolică prin Ecuador, știi, dacă aminte. Și parcă chiar îmi doream să dorm și
ceva loc specific maori, știi aici? Da, nu știu, eu am anxietate să nu vină cineva să ne certe. O să pun ceasul la 7 dimineața, să ne trezim la 7:30 să fim plecați. Da, și cafea? Nu mai bei niciodată.